despre ce mi-am propus să vă vorbesc astăzi, despre succesul în afaceri. Sigur că este un subiect destul de amplu și nu e așa de simplu de acoperit în 15 minute, dar de aici mi-am luat, dacă vreți, un element, și aici vorbesc de modelul de afaceri. Chiar dacă cumva premergător modelului de afaceri ar trebui să fie mindset-ul pe care tu l-ai ca și persoană care dorește să dezvolte afacere sau poate are o afacere și are nevoie de creștere și atunci, înainte de a umbla la model, poate e nevoie să umbli la mindset. Mindset fiind stilul, modul de gândire pe care îl ai cu privire la cum ar trebui dezvoltată afacerea ta. Sigur, dacă vorbim despre mediu, aici mă gândesc la mai multe lucruri, inclusiv la aspectul acesta legat de mediul de afaceri, mediul economic, competiție, de ce nu și schimbările sociale care au avut loc în ultima vreme, legislația. Sunt multe aspecte care pot fi încadrate aici la mediu. Însă astăzi vreau să pun accent pe modelul de afaceri și aici m-am gândit în prima fază să vă dau o structură a modelului. Nu e completă, n-am pretenția că este completă, dar are cumva elemente care se pot potrivi la orice tip de model de afaceri. Și ca prim element ar fi clientul, da? Tipul de client pe care vreți să-l adresați, să-l accesați. Și aici sigur că ar fi bine să vă gândiți la nevoile, dorințele acestora și cum veniți voi și rezolvați aceste nevoi, aceste dorințe, prin, sigur, produsele și serviciile pe care le puneți la dispoziția clienților voștri. Ok, pe lângă clienți, produse și servicii, un alt element care ar putea fi important este tipul de distribuție pe care îl folosiți, dacă e să vă gândiți la procesul, fluxul prin care produsul ajunge de la furnizorii voștri, dacă nu sunteți chiar voi producătorii acelui produs sau acelui serviciu, către clienții voștri. Deci acestea ar fi niște elemente la care să vă gândiți, pe care să le analizați din perspectiva ceea ce vă prezint eu imediat. Și aș vrea să fac o clasificare, dacă vreți, a modelelor de afaceri în funcție de un criteriu foarte, foarte simplu pe care vă propun să îl analizați și să vedeți dacă îl aveți în business-ul vostru. Și aici mă refer la ideea aceasta dacă modelul pe care îl aveți, trebuie încărcat permanent. Și vă dau aici exemplu unei agenții imobiliare. Ca să-mi dau seama, să răspund la întrebare, pun această întrebare. De câte ori într-o viață cumpăr un apartament sau vând un apartament? Dacă vreți să puneți și comentarii, ar fi mișto aici că am putea discuta. Dacă vreți să dați și distribuire, ar fi o chestie foarte tare, că poate ar mai ajuta și alți oameni să vadă ideea aceasta. Uite, chiar stau un picuț și, na, dacă aveți întrebări, puneți la comentarii. Dacă vreți să dați și distribuire, să ajutați pe altcineva, vă rog să faceți lucrul acesta. Și la primul element, acesta de câte ori trebuie încărcat un model de afaceri sau dacă poate fi încărcat permanent, ok, dintr-o tranzacție, dacă vreți, pe care o faci acum, care sigur are o durată pe termen lung, de ce nu pe durata întregii vieți, da? Relația ta cu acel client, întreaga viață a afacerii tale, da? Să spunem lucrurilor pe nume. Cum ar fi la o agenție imobiliară? O agenție imobiliară, vreau să văd dacă este un model care se încarcă permanent sau e încărcat acum și relația este pe termen lung cu clientul respectiv și pe viitor clientul pentru că a cumpărat locuința aceea prin intermediul agenției mele, da, vine și plătește anual ceva? Nu. O singură dată, un singur comision pe care îl câștigă agent imobiliar. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă că în permanență am nevoie de clienți noi. Sigur, există posibilitatea să aveți și un client care cumpără și vinde mai multe case, există probabil și această categorie de clienți, sau să fie clienți care închiriază case și atunci sigur și acolo să aveți o relație mai frecventă cu clientul respectiv, dar de principiu achizițiile sunt odată de două ori în viață când vine vorba de cumpărarea sau vinderea unei locuințe, a unui apartament. Deci e evident că e un model care practic trebuie să aibă clienți lună de lună, permanent, ca să fie viabil. Dacă cumva vrei să-ți crești numărul de clienți anul următor, e evident că asta se întâmplă doar din clienți noi. Clienții din trecut sunt foarte puțini care se întorc și mai fac încă o dată o achiziție.
Ăsta este un model care trebuie încărcat permanent. Există și modele care te încarcă în viitor. Ce înseamnă lucrul acesta? Și am dat aici exemplul unui magazin de asigurări, sigur, pentru că știți că eu sunt fanul acestui domeniu, lucrez de ani buni în acest domeniu și ăsta este un motiv pentru care fac și propagandă pentru acest domeniu. Aici, practic, îmi pun întrebarea, de câte ori într-o viață cumpăr o asigurare RCA? Păi dacă dețin mașină 30, 40, 50 de ani și sunt șanse mari să dețin o mașină o durată atât de lungă, chiar dacă mașina nu e aceeași, dar dețin mașină an de an, e evident că o să cumpăr RCA în fiecare an și poate să plătesc anual sau poate cu frecvență semestrială, sigur, în funcție de posibilitățile pe care le am, dar e evident că dacă o să dețin 30, 40, 50 de ani o mașină, o să plătesc acest RCA an de an și o să mă mut probabil de la brokerul respectiv dacă mă supăr pe el, dacă nu-și face treaba, nu neapărat pentru prețul pe care mi-l oferă, pentru că, după cum știți, distribuitorii, specialiștii în asigurări au toți acces la cele mai bune oferte și la cele mai bune prețuri și vă pot deservi. Deci iată că acesta, las la o parte faptul că persoana respectivă pe lângă acea asigurare RCA mai poate cumpăra și o asigurare de locuință sau una de casco sau o asigurare de sănătate. Las la o parte aspectul acesta numit cross-selling sau upselling să-și îmbunătățească valoarea pe care o are din produsele de asigurare. Ci mă gândesc efectiv la faptul că a făcut o achiziție și cât timp pe achiziția respectivă noi putem colabora, și aici e vorba poate de 10, 15, 20, 30 de ani, cât timp deține acel bun, și frecvența de plată este probabil cel puțin anuală ca frecvență. Ok, ăsta este practic un model la care ar trebui să vă gândiți și să vedeți dacă serviciile sau produsele pe care le vindeți au această capacitate de a încărca permanent afacerea voastră, da? Nu permanent, de a încărca în viitor. Achiziție făcută acum să aducă beneficii atât clientului cât și ție pe termen foarte lung. Și sigur, modelul mixt care le combină pe cele două, și am dat exemplu aici un magazin de purificatoare de apă. Și aici de ce dau exemplu acesta? Pentru că purificatorul, filtrul în sine, am o experiență personală cu asta, mi-am cumpărat un filtru acum 5-6 ani. Odată cumpărat, ulterior am nevoie de acele cartușe și cel puțin la filtrul meu, odată pe an cumpăr cartușele, filtrul m-a costat o sumă, nici nu are importanță, dar cartușele mă costă undeva la 100 de euro pe an și fac această achiziție de consumabile an de an. Deci acesta poate fi, dacă vreți, un model mixt. Ca să dau un exemplu de model mixt, nu știu, dacă ai o companie care vinde mașini, ok, vinzi mașinile și dacă e în același timp și service, da, persoana respectivă, dacă apreciază calitatea serviciilor tale în service, vine cu mașina aceea pe care ai vândut-o la service la tine pentru reparații și consumabile și așa mai departe. Și aici e important să vă gândiți la modelul vostru, să vedeți ce model ați ales. Dacă ați ales un model care trebuie încărcat permanent și asta presupune efort sistematic lună de lună de a găsi clienți noi, sau un model care din start îți aduce acest beneficiu că te încarcă el pe viitor cu treabă. Adică îți dă treabă suficientă pentru că, nu știu, ai acumulat un număr de 100 de clienți într-un an și toți cei 100 de clienți vin în anul următor și plătesc din nou polița aceea de asigurare, cum am dat exemplul acesta, sau modelul mixt în care a cumpărat un produs care ulterior presupune un fel de abonament, dacă e să vorbim de mentenanță sau de consumabile de care ai nevoie. Și un alt element pe care aș vrea să vi-l dau în zona modelului și să vă gândiți bine, bine la el, pentru că foarte mulți oameni care se gândesc la o afacere nu se specializează suficient de bine în zona de distribuție, de vânzare. Și sigur că e important produsul, e important serviciul, e important să ai clienți, e important să îți faci publicitate. Toate lucrurile acestea sunt foarte, foarte importante, dar dacă clienții nu dau comenzi, nu cer produsul, da? Dacă tu nu știi cum să-i faci să dea comenzi și să ceară produs, adică să vinzi, afacerea respectivă mai devreme sau mai târziu
eșuează. Și aici aș vrea să vă fac o clasificare ca să vă puteți uita la modelul de distribuție, la tipurile de distribuție pe care le aveți. Și în primul rând m-aș referi la vânzarea directă, da? Sigur, poate fi și numită și indirectă și așa mai departe, de-aia eu numesc vânzare directă, da? Și vânzare online. De ce am luat în considerare această clasificare? Pentru că e evident că s-a întâmplat o schimbare majoră din perspectiva economică și socială în România cu această situație pe care am traversat-o anul trecut și care continuă. Și chiar am văzut undeva un interviu, era o afirmație cu privire la cât de repede s-a digitalizat România în această perioadă și unii oameni spun că nivelul de digitalizare a avansat cam cu 10 ani. Adică dacă înainte de pandemie mergeam într-un anume ritm, în 2020, lucrurile s-au schimbat atât de radical încât acum am fi cam în 2030 cu digitalizarea, dacă am fi mers normal, dar practic am făcut pași pe 10 ani, ceea ce e un lucru extraordinar din punctul meu de vedere. Din perspectiva vânzării directe, sigur e vânzarea aceasta 1-1 și aud pe colegii mei de prin asigurări, care spun așa, domnule, vânzarea față în față e cea mai bună, cu siguranță din perspectiva relației, a empatiei, din perspectiva, să spunem, faptului că poți comunica pe toate planurile, da, cu acel client și asta este un lucru foarte, foarte bun. Însă vânzarea 1-1 este o vânzare de tip secvențial. Ok, sigur, tu promovezi, tu livrezi, asta este o altă idee, dar ce înseamnă de tip secvențial? Te poți ocupa de câte un client odată și atunci înseamnă că aloci tot timpul tău acelui client, ai terminat cu el, după care treci la următorul client, timpul și atenția ta următorului client. Și asta ce presupune? Presupune ca să fii limitat de timpul pe care l-ai la dispoziție pentru a face această afacere. Ok, în zona aceasta de vânzare directă, ai posibilitatea să-ți construiești o rețea de agenți, de distribuitori, de parteneri, cum vrei tu să-i numești, chiar are mai puțin importanță. Și sigur, ceea ce vă prezint acum se potrivește la orice categorie de produse și servicii, da, pe care clienții le pot lua. Îți poți gândi sistemul așa. Și aici, exemplu pe care vi-l dau este că poți să-ți construiești o rețea, de exemplu, de 10 agenți, 10 brokeri, care efectiv în același timp lucrează cu câte un client, că nu pot să lucreze cu mai mulți deodată, însă, pentru că sunt 10, tu practic prin sistemul pe care l-ai construit, livrezi către 10 clienți simultan, chiar dacă activitatea oamenilor din echipa ta este secvențială. Ei lucrează cu câte unul. Dar este un nivel superior celui care înseamnă vânzare față în față, 1-1. E evident că vânzarea în față în față pentru tine îți aduce mult control. Dacă vorbim de oamenii din echipa ta, deja controlul tău scade, dar pe măsură ce ți-i pregătești mai bine și ei sunt ambițioși, există, sigur, rate de succes foarte bune și la vânzarea în rețea. Când vorbim de vânzare online aici, ți-aș sugera să te uiți la modelul tău și să vezi dacă ai posibilitatea să construiești un magazin online, pentru că viitorul arată așa. Ok, îl ai, nu-l ai, nu știu, merită să investești banii aceștia, tu te gândești. Dar ideea de bază este că atunci când ai un magazin online, apare modelul de vânzare simultană, care este diferit de cel secvențial. De ce? Pentru că în același timp poți deservi cu ajutorul site-ului 100 de clienți, 1000 de clienți, în același timp, ceea ce înseamnă că, practic, tu te ocupi de promovare, de publicitate, sigur, poți aranja și niște servicii de customer care în spate, dar ideea de bază este că, în același timp, poți vinde, poți discuta, poți obține informațiile necesare pentru emiterea poliței pentru 100, 200, 500, de ce nu 1000 de clienți. Sigur că și în acest domeniu sunt oameni care s-au gândit și există posibilitatea ca toți oamenii din echipa ta să dețină genul ăsta de magazin și la rândul lor cumva să construiască o rețea de magazine online, adică să-și aducă parteneri care să aibă și ei propriul lor magazin online. Ați văzut sistemul acesta de vânzare în rețea sau de tip network marketing sau cum vreți să-l numiți, la diferite afaceri care promovează servicii și produse. Deci, practic, se poate face lucrul acesta, nu numai în asigurări, în orice domeniu. Da? Și imaginați-vă că dacă la vânzarea online, deci prin site-ul tău, simultan deservești 100 de clienți, la o vânzare online în care ai și rețea de magazine, am pus eu acolo factorii aceia, 10 persoane, da, care practic au
10 magazine online, da? Și fiecare la rândul lor au alte 10 persoane în echipă care au magazine online și aceste magazine online deservesc în același timp câte 100 de clienți, vedeți care este diferența. Și o să spui, Dorele, pe ce să mă concentrez? Pe partea de vânzare directă sau pe vânzare online? Din punctul meu de vedere, ai putea să faci două chestiuni, da? Să alegi cea mai bună variantă. În primul rând, să-ți gândești un model, chiar dacă lucrezi în domeniul asigurărilor, chiar dacă gândești o agenție imobiliară, sau puneți întrebarea, aș putea să fac o agenție imobiliară să fie un model care se încarcă pe viitor? Da, sigur că poți să faci lucrul acesta, dar nu e valabil numai pentru asigurări. Dacă e în administrare, să spunem, apartamente pe care oamenii le au și te ocupi tu de închirierea lor, da? Nu aștept să vină cineva care să-ți aducă doar un client. Da? Dezvolți zona asta de închirieri, zona aceasta de închirieri care practic să-ți permită ție să reții un comision de administrare pentru tot ceea ce faci pentru locuința respectivă. Nu știu, dacă sunt și reparații, dacă sunt sigur să muți clientul dintr-o parte într-alta, da, să ai un portofoliu de apartamente luate de la cei care le dețin în arendă cu ghilimele de rigoare și la rândul tău tu să le închiriezi lor, să le dai o anumită sumă fixă lunară, să n-aibă nicio bătaie de cap, nici impozite, nici taxe, absolut nimic și voi să, tu să rezolvi toate aspectele legate de închirierea și întreținerea celor apartamente. Deci poate fi un model de genul acesta care încarcă cumva pe viitor. Da? Însă, dacă mă întorc aici la asigurări, e evident că modelul acesta de afaceri te încarcă pe viitor, pentru că în clipa în care un client cumpără o poliță de la tine, polița aceea va avea o durată de lungă de viață, atâta timp cât persoana respectivă deține bunul respectiv, dar nu mai vorbim de asigurări de viață sau de sănătate, și asta înseamnă că cei 100 de clienți care au cumpărat de la tine anul ăsta o să-ți dea de lucru și anul viitor pe polițele pe care le-au cumpărat, plus altele pe care și le-ar mai dori. Și al doilea element, să te gândești cum să faci ca fiecare membru al echipei să aibă la dispoziție atât instrumente pentru toate tipurile de distribuție directă, cum ar fi vânzare directă, rețea, dar și instrumentele acestea pentru vânzare online și inclusiv posibilitatea de a-și pune magazine online într-o rețea. Asta cred eu că ar putea fi cea mai bună variantă. Dacă ești din asigurări, ești colegul meu și n-ai făcut încă planul pentru anul acesta, recomandarea mea este să ți-l faci, să folosești un instrument de planificare. De ce? Pentru că e evident că oamenii care își pun atenția pe anumiți indicatori, pe anumite domenii din afacerea lor, măsurând efectiv, construind și măsurând efectiv dacă lucrurile sunt în direcția pe care își o doresc, cu siguranță au un succes mult mai mare decât cei care, sigur, muncesc la fel de mult, sunt harnici, sunt dedicați afacerii clienților, oamenilor din echipa lor, însă pentru că nu-și pun atenția pe elementele principale din afacerea lor, scapă anumite zone în care ar putea să aibă această creștere. Și, na, dacă tot am făcut treaba asta, îți spun că și pregătesc un instrument de pregătire, dacă vrei, prin care oamenii care vor dori să se pregătească împreună cu mine și sigur și cu alți traineri, o să aibă acces la un model de pregătire prin care să acceseze cursurile respective 24 din 24 pe o platformă de instruire, da, cu acces online și sigur la un moment dat vei avea posibilitatea să și achiziționezi programe de acolo. În faza 1 vor fi mai degrabă programe la liber, da, ca să văd dacă calitatea pe care o oferim acolo este apropiată de ceea ce îți dorești tu sau peste ceea ce îți dorești tu și ulterior, sigur, dacă vei dori, de ce nu să și investești în pregătirea ta. Asta a fost pentru azi. Abia aștept să văd ce a ieșit. E prima dată când fac lucrul acesta, dar am zis să fac simultan mai multe lucruri. Puțin în zona de promovare, pentru că sigur sunt oameni care o să vadă cursul acesta. Puțin în zona de testare a unui produs. Este un produs pe care l-am gândit și poate îmi dai și puțin feedback și îmi spui cum ți s-a părut într-un comentariu, eventual să și distribui dacă e, să primești feedback, să văd dacă genul ăsta de material e pe gustul tău, ți aduce valoare, merită să construiesc pe direcția aceasta în continuare și de ce nu și puțină promovare pentru planul meu de viitor, acela